Salut, bună, bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal, sau primul sau cât o fi. Dar ce-i drept, astăzi voi face episod și dacă nu-l voi șterge și nu voi avea chef să îl editez, nu va apărea. Adică dacă îl voi șterge și nu voi avea chef să-l editez, nu va apărea. Ăștia se bat între timp ce... Da, fotbal. Sigur ăsta e fotbal. Deci dacă ăsta e fotbal, eu sunt popă. Deci ăsta e de morții mati să-ți iau și mâine. Prostul. Aoleu, ăsta de este manios, ăsta nu mai... Nu, că ăsta e prost. Ah, ce greu, e mai greu decât FIFA-ul. Dar tot câștigi, dar câștigi greu, pentru că ăștia sunt dumpies. Nu știu și ei să dribleze și cum nu avem noi un arbitru amărât. Bun. Dar hai că poate apuc. What? Nu, stai. Hai că mă bag acum aici. Street Soccer Party. Mai bine nu mă mai joc. Volt, eu eram Volt. Bă, vă mai bateți așa al trecut. Mâncare mi-ai poricii de la pisică. Ăștia sar peste jucători. Încă aici e și mai hard cu ăsta. Hard TikTok. Am început să fiu mult mai profesionist la jocul ăsta. Bă! Defensiv. Și nimeni nu se uită Pro Soccer. Dacă ăsta e Pro Soccer și nimeni nu se uită. Și gata. Dacă mă mai împingi odată, o să-ți moară măta într-un accident de mașină peste 10 trilioane de ani. Am spus peste 10 trilioane de ani pentru că măta e frumoasă. Na. Uite. Fa. Bă, mi-s curios oare cu care mă chinui mai mult să dau gol decât cu defensiv. What? Ce gol frumos! Nu te cred! Dar ăsta nu a fost tot jocul, pentru că această platformă este Struct. Poate ați auzit, poate n-ați auzit de ea, doar că poți să te joci multe jocuri făcute de alți developeri, poți să faci și tu mai mult un gaming light, nu lighting, light. Bun. Ăsta e un stumble, guys. Bă, jump-ul.
Bun, am revenit, sper să se audă totul bine, să fie totul bine. Căci ADC e setat să se ducă după minge. Bun. Like I mean, totul este corect. Uite și uite tații noștri la cum ne jucăm. Proști, am dat pasă și nu au luat pasa. Și by the way, dacă vreți să fac și eu un joc, ziceți-mi doar și ce fel de joc pe această platformă, că fac. De ce vă bateți între voi? Haha, proștii, proștii. Bun. Aha. Epic Saga, Contest Winter, Trending, Popular, Newest, Boom of Boom. Da. Dar totuși și eu am o idee de joc, adică una care vei fi blocat într-o grădină care gen atât de veche și părăsită e încât plantele vor să te omoare și era un război într-un imperiu care ea trăiau, se refugiat în planteologiști care și-au făcut imperiu, au început să se războiască, gen idei din astea. Și aici este un joc Hollow Towers, care te duce în 10 etaje într-un hotel și na, vreau să fac chapterul 2 și easter egg-ul dacă n-ar muri bossul de la final. Dar n-am chef să mă joc, deci îl voi termina într-un alt clip. Și va trebui iară să editez. Ce v-aș vrea să... nimic. Deci da, vom termina în episoadele viitoare. Voi face jocurile de gen de la, dacă vor fi idei, de jocuri și nume gen și îți voi da credit. Atâta îți voi da credit, măcar atâta. Idea of nu știu care de pe IT. Așa și voi continua să joc Halo Towers și să fac The Garden. Și cam asta a fost acest episod. Nu uitați să dați un like, un subscribe, pentru că sunt la început și dacă vedeți acest clip și vi se pare interesant și fain, pe mine mă ajută foarte mult, sincer zic. Pe mine mă ajută foarte mult. Trebuie asta ca să cresc și na. Asta a fost acest clip și ne vom revedea data viitoare. La revedere!